fetei nici nu-i pasă, obțin bătrânii frumos. Dacă inima te lasă, poate-i găsești tu pe duleacă. Său, n-are rost? Știu că eu port vina, dar ce-ți folos să spui mereu? Vrea să-ți aduc ce fete? Stai bine în pat? E cam scurtuț. Ia, uite patul tău, băiete, de când erai copil micuț. Te-aduce aminte cum stăteai la căpătuiul meu de strajă? Cu blana caldă mă veneai și mă adormeai ca într-o vrajă. Mamă, mamă, îți mai aduce aminte de cai ce mâncau jărate? Scăpați din grâu, mâncau pământul, tu te întorceai. Ce frig, băiete, mă întrebai din când în când. Să-ți dăie Domnul alinare, parcă de iar tu mă certau. Eu mă duc, îngerul morții m-a chemat, cartea mea de rugi. La rege un safir cu lupt, sus în castelul fermecat, Mânsania și caliz meu. Dragă tău, poftită-ți eu? Da, mi-a poftit pe amândoi. Dar, dragă, parcă aud un zvon. E clinchetul de clopoței. Prea sună trist și monoton. Sfântul Petru este în prag. Se înclină în fața ta senin. Se înclină? Da, și apoi ne vie să sorbim din vin. Ești tu cu mine aici? Cu tine-s mamă și am să fiu. Ce bucurie! Hai, dă bici să nu ajungem prea târziu. Dimurgule! Că doar unde azi ieri e drumul mare. Drumul-i greu, vreau ochii să închid un pic. Mă încred în tine, căldul meu.